Trebuie să ai mare curaj să lansezi o mașină precum Adam. E o declarație de stil și personalizare pe care nu și-ar asuma-o orice marcă, cu atât mai puțin una germană. Dar uite că Opel s-a gândit că piața e pur și simplu prea mare doar pentru Fiat 500 și atunci și-a pus în minte să facă o mașină mai bună decât a italienilor, din toate punctele de vedere. Hai să vedem dacă le-a și reușit. Clasa A, din care face parte Adam, îi limitează un pic designul exterior, astfel că inevitabil te gândești la Fiat 500 sau Ford Ka atunci când ai ochii cu acest cel mai mic model Opel. Dar în interior îți dai seama cât de sus a ridicat Opel ștacheta în clasa Mini. Te lovește un nivel înalt de calitate și bun gust, pe care nu le mai găsești în acest segment. Habitaclul e foarte bine organizat, de la butoane și spații pentru depozitare până la elemente precum ergonomia, pe care nu ai cum să o vezi în imagini, dar despre care îți faci o părere foarte bună imediat ce te urci în mașină. În mod deosebit se remarcă instrumentele de bord, care arată pur și simplu excepțional, mult mai bine decât la alte modele Opel și chiar mai bine decât la multe dintre mașinile premium de 3-4 ori mai scumpe. Și reglajul pentru climatizare are un aspect interesant. Cu o ergonomie surprinzător de bună pentru segmentul A, scaune bune în față și locuri decente în spate, Adam e un companion foarte plăcut. Date fiind posibilitățile de personalizare extrem de variate, e imposibil să nu reușești să-ți configurezi un Adam pe gustul tău. Sistemul de infotainment IntelliLink e foarte avansat și modern, cum nu mai există în această clasă. El poate chiar să preia integral dintr-un iPhone aplicații precum TuneIn pentru muzică și Bring Go pentru navigație. Versiunea din test drive este Slam, caracterizată de energie și sportivitate. Mai sunt disponibile Jam și Glam, una pentru nonconformiști și cealaltă pentru oamenii eleganți și rafinați. În total sunt disponibile 12 culori pentru caroserie, 3 culori pentru plafon și 31 de modele de jante. De asemenea, sunt disponibile decorațiuni diverse și autocolante de toate felurile, astfel că, teoretic, există o șansă la 30.000 să vezi două mașini Adam identice. Toate decorațiunile roșii din plastic din interior pot fi înlocuite cu altele când te plictisești de ele, tot așa cum există moda huselor și carcaselor pentru telefoanele mobile. Pe lângă faptul că e o apariție estetică interesantă, Adam merge și bine pe deasupra. E o mașină foarte silențioasă și cu suspensii nesperat de bune. Roțile sunt de 17 inch pe mașina testată, la limita dintre confort și căruță. Nu aș recomanda jante de 18 inch, chiar dacă acestea sunt disponibile și mașina arată mai bine cu ele. Motorul este de 1,4 litri natural aspirat și dezvoltă 100 de cai putere. E un motor de generație veche, dar modernizat și relativ economic. În test drive am avut un consum de 7% pe o distanță de aproape 300 de km, dintre care mai mult de jumătate parcurși în oraș. Sistemul start-stop ajută la reducerea consumului urban. Problema motorului e că pare mai puțin puternic decât scrie pe hârtie, iar cutia de viteze nu reușește să-l pună în valoare foarte bine. Nici sunetul nu este grozav. Desigur, acesta poate fi un punct forte pentru cei care preferă mașinile foarte silențioase. Cu acest motor, Adam atinge 100 în 11,5 secunde. Cu un preț de circa 16.500 euro cu TVA, Opel Adam testat e o mașină ce ridică standardele de design și personalizare în clasa Mini, dar se putea numi o mașină excelentă dacă ar fi avut un preț mai mic, setări mai incisive pentru motor și direcție și un portbagaj mai mare de 170 de litri.